Există un loc pe pământ unde aproape nimeni nu are voie să pășească. Nu există hoteluri, nu există aeroporturi, nu există drumuri și nu există turiști. Iar dacă încerci să te apropii prea mult, s-ar putea să fii întâmpinat cu ostilitate. Aceasta este North Sentinel Island, o mică insulă ascunsă în Oceanul Indian, în apropierea insulelor Andaman. La prima vedere pare un paradis tropical, plaje albe, ape cristaline, păduri dese și verzi. Dar ceea ce face această insulă atât de specială nu este peisajul, ci oamenii care trăiesc acolo. Pe insulă locuiește tribul Sentinelese, considerat unul dintre cele mai izolate triburi de pe planetă. Se crede că strămoșii lor trăiesc în această regiune de 10.000 de ani. În tot acest timp au rămas aproape complet separați de lumea modernă. În timp ce restul omenirii a construit orașe, avioane, computere și internet, locuitorii acestei insule și-au păstrat stilul tradițional de viață. Din cauza izolării lor, se cunosc foarte puține lucruri despre ei. Nu se știe exact câți oameni trăiesc pe insulă. Estimările variază de la câteva zeci până la câteva sute de mii de persoane. Nici limba lor nu este înțeleasă complet. Cercetătorii nu au reușit să stabilească exact din ce familie lingvistică face parte. Tocmai această lipsă de informații a transformat insula într-unul dintre cele mai mari mistere ale lumii moderne. De-a lungul timpului au existat mai multe încercări de apropiere. Unele expediții au încercat să lase cadouri pe plajă, nuci de cocos, unelte, diverse obiecte. Uneori, locuitorii le-au luat, alteori au arătat clar că nu doresc contact cu lumea. În mai multe situații, persoane care s-au apropiat prea mult de insulă au fost întâmpinate cu săgeți și avertismente. Tribul și-a apărat constant teritoriul și independența. Aceasta este unul dintre motivele pentru care autoritățile din India au interzis accesul în apropierea insulei. Dar există și un alt motiv extrem de important: sănătatea. Pentru că au trăit izolați atât de mult timp, locuitorii insulei nu au imunitate la multe boli comune în restul lumii. O simplă răceală sau gripă ar putea avea efecte devastatoare asupra comunității. Din acest motiv, zona din jurul insulei este protejată prin lege. Astăzi, navele și embarcațiunile trebuie să păstreze distanța. În ciuda tuturor măsurilor, ministerul continuă să fascineze oamenii din întreaga lume. Cum trăiesc acești oameni? Cum își construiesc locuințele? Cum își transmit tradițiile? Cum sună limba lor? La multe dintre aceste întrebări nu există răspunsuri clare. Într-o lume în care sateliții pot fotografia aproape orice colț al planetei, North Sentinel Island rămâne unul dintre ultimele locuri cu adevărat necunoscute. Poate că adevăratul mister nu este ceea ce se află pe insulă. Poate că adevărata enigmă este faptul că există încă oameni care au ales să trăiască complet separați de lumea modernă. Fără internet, fără telefoane, fără tehnologie, fără contact cu restul lumii. North Sentinel Island rămâne unul dintre cele mai fascinante și misterioase locuri de pe pământ. Un loc care continuă să își păstreze secretele. Tu ai vrea să vezi această insulă de la distanță? Scrie-mi părerea ta în comentarii. Iar dacă îți plac misterele și locurile fascinante, abonează-te la Lumea Necunoscută pentru mai multe povești incredibile din întreaga lume.